Bună ziua și la mulți ani! În primul rând, felicitări celor care au încercat și celor care au reușit. Nu a fost ușor, a fost mai ușor să făcută schema dacă o făceam în Simulrelay, dar pe hârtie puțin mai dificil, pentru că în Simulrelay te poți juca cu toate butoanele, cu toate, poți trage fire, ți arată pe culori și așa mai departe, dar pe foaie trebuie să te concentrezi puțin mai mult. Dacă și dumneavoastră vreți să faceți rezolvarea la problema asta înainte să vedeți rezolvarea aici pe care vă arăt eu, vă recomand să puneți pe pauză, mergeți la filmulețul dinainte, încercați și după aia reveniți să vedeți dacă este sau nu corect. Vom face simulare. La simulare am pus butoane normale, n-am pus cu revenire, doar pentru a vedea ce se întâmplă dacă apăsăm două butoane în același timp sau trei butoane sau ce se va întâmpla în situația asta. Bun, haideți să dăm drumul, să nu vă țin. Deci, prima dată legăm faza. Deci, după cum vedeți, faza se duce la fiecare buton și cam atât. Șuntăm butoanele între 2 și 4 la fiecare buton, facem câte o punte. O să vedeți mai încolo de ce. După aia legăm nulul la butoane și la sonerie, goarnă, cum vreți să o numiți, și ne mai rămâne doar să legăm și becurile. Bun, am legat și becurile. Dar acum haideți să-i dăm drumul la simulare ca să vedem ce anume se întâmplă acolo. Bun, vedeți că am schimbat butoanele, nu mai sunt cu revenire, sunt butoane normale. Da? Deci l-am apăsat, rămâne aprins. Vedeți aici, ia stați puțin. Deci avem nul peste tot. Da? Avem nul peste tot, L-ul. Logica care e? Un bec nu se poate aprinde cu două faze sau cu două nuluri. Și chiar ăsta era indiciul pe care aș fi vrut să vi-l dau, dar dacă vă dădeam, cred că era mai simplu, mai repede de rezolvat. Bun. Aprindem, vedeți că s-a mutat faza, acum avem fază peste tot. La celelalte două becuri avem fază, la primul avem doar nul fază. Și o să vedeți că mai departe merge nulul, ia să vedeți, 2. Vedeți, nulul s-a extins și avem fază, avem două faze doar la ultimul bec și două nuluri la primul bec. Așa, ca să vedeți ce se întâmplă aici. Bun. Și butonul 3 și avem becul și goarna. Bun. Acum, întrebarea este: ce se întâmplă când apăsăm mai multe butoane? Bun, îl avem pe 1. Păi ce se întâmplă dacă îl apăsăm pe 2? Nimic. Vedeți că aici e fază peste tot. Ia uitați. Nimic nu se întâmplă. Și pe 3, nimic nu se întâmplă. Pentru că avem fază peste tot. Da? Bun. Le luăm. Dar apăsăm butonul 2. Apăsăm butonul 3, nimic. Dacă ne apăsăm butonul 1, s-a dus și s-a aprins becul 1. Deci că el va fi, cum să zic, pentru că este la începutul circuitului, el va fi mereu prioritar. La fel se va întâmpla și la butonul 3. Avem 3-ul, aprindem 2-ul, se mută pe 2, aprindem 1, se mută pe 1. Deci chiar dacă, pentru că, vedeți, aici nu mai au niciun, pentru că avem fază peste tot. Da. Cam asta este logica și rezolvarea problemei. Sper că v-a plăcut această problemă. Eu zic că a fost destul de interesantă. A fost folosită și de un coleg de-al meu la un proiect pentru examenul de electricieni. Cum a lăsat și un comentariu acolo. Comisia a zis că ce ai venit cu cutia asta cu 3 becuri și o sonerie, și când le-a spus să facă legăturile, imediat pe moment atunci vă dați seama că n-au reușit. Pe hârtie, cu toate, poate te blochează puțin. Nu zic că nu-i dai de cap, îi dai de cap, dar puțin te blochează.
Da, dragilor. Deci, asta este. Vă doresc un an nou cât mai bun, plin de bucurii și de realizări și ce să vă spun, spor la treabă, bineînțeles.